Bună, eu sunt Ioana și v-am promis că o să reacționez la clipuri, videouri sau mai multe videoclipuri făcute de youtuberi, dar o să lăsăm deoparte, o să reacționez la videouri sau clipuri și v-am promis că astăzi să reacționez la una dintre ele, așa că haideți să-i dăm drumul. Astăzi să reacționăm la machiaj de școală. Stați un pic să-mi iau mouse-ul ca să nu vă deranjez, e chiar aici. Dar n-am cum să filmez altcumva, deci o să-i dăm drumul. Bună ziua, oameni buni! Bine v-am regăsit într-un nou clip. Mama, cum face clip? Parcă... cum face clip? What the fuck? Astăzi o să fac un machiaj de școală și să începem. Nu o să mă dau cu foarte mulți pentru că n-am bani. Așa, bravo. Bine că n-ai bani. Și o să mă dau doar cu rujuri și un creion de ochi. Deci... A simțit, bă, frate? Cum a simțit? Da, s-a întors așa și nimeni nu i-a zis. Holy fuck, poate s-a mișcat pământul. Și de-aia a simțit. What the fuck? Are simțuri fata asta. Să începem. În prima oară. N-am mai să să începem. Sunt confuză un pic. N-am mai să începem. Ok, cred că mai zis odată la început, deci o să las baltă. O să mă dau cu un creion de ochi. Ai grijă să nu ți-l bagi în ochi. Cum se funcționează, este foarte metalic. Da, și dacă ți-l dai în ochi este... Da. Da. Și asta este bun. Și Iac, cum arată? o să mă dau pe ochi, pe linia ochiului. Pe linia ochiului. Avem grijă să nu ne băgăm pensula aceasta în ochi. Și bineînțeles o să fac o... E creion sau pensulă? Este să nu ne băgăm pensula aceasta în ochi. E creion, parcă, nu? Ok. linie, pentru că e la modă. Da, se poartă mai lung, așa, nu colț. La fel și la celălalt ochi. Linia mai bine să nu ne băgăm. Ca să se contureze ochii mai bine. Nici măcar nu e simetric. Aici e mai puțin și aici e mai mult. What the fuck? Deci o să facem o formă de machiaj. Mamă, cum arată. Bun, după cum am spus, nu o să mă dau cu multe produse pentru că n-am bani. Dacă o filmez cu o cameră foarte nasală, chiar nu se vede foarte bine. Dar nu contează acest fapt. Acum îmi întind acest creion de ochi pe toată pleava. Să nu cumva să rămână neconturat nimic. Această pensulă, bineînțeles, este de pictat, dar am spus că n-am bani și o să folosesc doar așa. Dacă tot n-ai bani, măcar nu mai zi de 7 ori. Și că acest lip gloss de la Ruby Rose înalța Shiny What? Shiny Tiny. What the Mă surați mic. Shiny tiny. Ce vorbă. Am rămas mască. Și eu dacă găsesc un ruș și zic că uitați, e shiny tiny. Și nu știu și nimic. O să mă dau aici un pic doar. Cu rujul nu se dă pe buze. Eu așa știu. Se dă pe... Ok. Ok. Chic să nu... Trebuie să fie mai shiny. Mhm. Este o culoare foarte shiny. De aia place. What the fuck, îți mai repetă shiny? Doamne, m-am nebunit cu shiny. Culoare shiny, nuanță shiny, foarte shiny, mistă foarte shiny. Doamne. Foarte mult. Folosesc pe fiecare zi cu
indulgență. Da, indulgență. N-a găsit ce să vorbească. Nici eu nu știu, nu zic că deșteaptă, dar nici eu nu știu ce înseamnă indulgență. Sau cum a zis ea, bine. Și bineînțeles că eu am foarte mulți vizitatori, chiar dacă nu filmez cu o cameră foarte bună. Da. Și din nou, Poate te urmărea pe tine dacă când auzi că zici shiny tiny și că n-ai bani, cred că ai cam mulți vizitatori. iau pensula și fac foarte frumos aici. După cum vedeți, sunt foarte shiny. Este Eram sigură că zice shiny. aceeași de... E închipuit de frumos. Da. Arăți parcă te-a bătut cineva pe ploape. Apoi, o să mă înturez buzele cu creionul de ochi. Stai că face ceva, vreau să zic să nu-și dea cu creionul. Ia să. Bă, nu. O să-mi iau un ruj, nu? Da? Ți-ai dat seama. Normal că se dă cu ruj pe buze, nu cu creion de ochi. Că de asta și numește creion de ochi. Și ce? În loc să le aibă pregătite, le caută în timpul când a filmat. What the fuck? Adică și eu mi-am pregătit tot. Asta. Ok, asta o aveam deja pe mine, dar în fine. Mi-am luat un ruj de la Ruby Rose, care este al bunicii mele, pe care o cheamă Baba. Este într-o foarte... O cheamă Baba? A zis Baba, pe care o cheamă Baba. Ok. Salutare lui Baba. foarte expirată. De-abia îmi place. O să-mi dau Da, deci îmi place că e expirat, adică nu. Și laptele îi place că e stricat. Tot ce e stricat. pe buze. Adică o să-mi conturez buzele. Da, deci a zis că se dă cu el că îi place și dacă nu contează că e expirat, dar se dă cu altceva. Este foarte, cum să zic, știe ce să facă, este foarte, asta vreau, este foarte, cum să zic, nu știu, nu găsesc cuvântul, dar hai mai departe. Să-mi dau pe buze. Cam ești un pic, să nu zicem, cam, ai zis că îți place chiar dacă e expirat. Ok, nu mai știu ce să cred. Doar o să conturez. Aha, deci doar o să contureze, nu știu cum. Deci nu știu ăla că e expirat, dar doar o să contureze așa puțin, că nu strică. Nu aveți, nu vă speriați, că nu strică. Vezi tu că vine măta și te bate. După cum vedeți, am o cameră foarte antică. Se vede după mobila din spate. Așa. Bun. Apoi să mă iau cu două rujuri așa foarte fain. Primul roz, nuanța metalic shiny. Așa. Și parcă o văd că o luăm de la început cu Shiny Tiny. O buză. Facem așa. Și fie Vezi că rup rujul, că și eu am făcut așa și mi-a sărit ruj pe față. o buză. Și apoi blush, bineînțeles. Și o să mă duc să-mi iau pensula de blush. Și pe buza de sus cu acesta roșu. Aceasta este mașina tatălui meu, Dacia 1300. Nu știu ce să zic, dar n-am văzut-o Dacia 300, cred că așa a zis. Nu știu cum arată, dar Dacia 1300, nu știu dacă ar părea chiar de faină. După cum zic, adică Dolce Gabbana sună fain și știu cum arată. Sau Logan, sau cum arată și în curte, sau Și nu o să fac așa. Nu. Trebuie să se vadă diferența.
Că ai 5 rujuri pe toată gura? Am 2 rujuri acasă, nu doar. Așa. Mă duc după mersul la ghivlaș. Închide produsele de gem. Mă duc după mersul la ghivlaș. Ok, acum pot să vorbesc când e pus, nu e pus pe pauză. Telefonul stă înclinat și a întrebat de... Hai că a venit. Este o pensulă gem. M-a speriat! Eu când stau, telefonul un pic înclinat și de aia trebuie să stau așa jos. Ce, what the fuck? Ok. Barberit. Cream Thompson. I-a căzut aia de m-am speriat, da? Sunt cu aia de barbierit. Are barbă? Da, bă, frate, nu știu ce e o pensulă de blaj. N-are maică ta că are ruj, dar n-are blaj. Pensulă de blaj. Cum să fac observat foarte bine. Și cu rujul de la Ruby Rose în nuanța roze luster. Acum parcă era expirat acum 2 minute. Și parcă îți plăcea, dar era expirat, dar ți-ai dat pe marginea gurii. Ok. What the fuck? O să-mi dau puțin fobraj. Dar întâlnesc. Da, se zice că face bube dacă îți dai cu ruj pe față. Nu e foarte sănătos, adică există farduri, nene. Există farduri. Foarte mic. Aici și-a dat o tonă. Și aici așa puțin. What the fuck? Închidem cu pensula de blush. De barbierit, pardon. De barbierit. Ai încurcat. Bineînțeles că sunt conturez fața. Să arătăm. Ce păpuri barbe. What the fuck? Uitați că și față conturată. Sper că v-a plăcut acesta. Este machiajul meu de școală. Holy fuck, de ce am oprit aici? Du-te. Da, deci sper că v-a plăcut. Nu uitați să vă abonați, să dați like, să-mi dați încă Da, când să dați like, a făcut așa, să dați like, adică a dat dislike. Nu știu să facă semnele. comentariu, un share și tot ce vreți voi. Și până data viitoare va fi ce se află în casa mea. Eu vă pup și până data viitoare vă pup. What the fuck? Ok, dacă așa se duce ea, n-am nicio treabă cu machiajul, dar este prea exagerat. Și dacă așa mergea la școală, cred că fac toți profesorii de ea, colegii și toți ceilalți. Îmi pare foarte rău. Dar revenim. Îmi pare foarte rău pentru ea că fug profesorii de ea. Bă, frate, dar n-ai voie să mergi așa la școală. Arăți în ultimul hal. What the fuck? Ok, astăzi am reacționat la machiaj pentru școală. Nu știu cum să zic, că am reacționat la machiaj pentru școală. Sau de școală, nu mă interesează. Dar acum vreau să mănânc asta, pentru că din ea le-am terminat temele. Mama ne-a dat 2 pagini la română, un chenar de jos la mate, foarte mult, 4 exerciții, dintr-un chenar și chenarul ăla era mare, plus celelalte informații care trebuia să scrie, adică bla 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 și îți lăsa liniuță și trebuia să scrii ce era. Și am avut multe. Bine, eu nu le-am făcut, am avut ca temă, din plus, dar nu mai deschis subiectul. De foame. De foame. Eu am văzut Ana și ne vedem data viitoare. Pa, pa! De-aia și stă telefonul înclinat, pentru că îl țin pe selfie stick. Se și vede aici în mână. Aici. În mână. Se vede. Da, acum am mișcat doar așa să vă
să vă spun că este pe selfie stick, am uitat să vă arăt. Am adus aminte după ce am spus la revedere. Ok, văd că este cald și de dimineață era frig, dar încă ea e rece. Deci, eu am fost Ioana și ne revedem data viitoare. Pa, pa! Închid pe bune, nu mai glumesc cu voi.